Și pentru că ne-am distrat atât de bine, eu zic să continuăm tot cu muzică, nu-i așa, Gianni? Nu se poate altfel. Alături de noi am doi invitați speciali în această dimineață, Camelia Popescu, doamna profesoară, bună dimineața și bine ați venit la noi! Bună dimineața! Bine. Și să ne dați numai note mari acum, în caz că ne apucăm de cântat, și Gabriel Sebastian Mitrică, vedeta! Și elev. Bine v-am găsit, bună și elevul doamnei profesoare. Tu vei cânta la chitară, Gabriel. Vreau să te întreb în primul și în primul rând dacă ai emoții. Sincer, ca ceilalți presupun că am, dar ușor, ușor. Este pentru prima dată când ești nu. Pe platou? Nu, am mai fost și la alte emisiuni. Da? Deci ai experiență, nu e caz să ai emoții acum. Atunci, până se mai liniștesc apele aici la noi în platou, eu vă invit să urmărim un material pentru a-l cunoaște mai bine pe Gabriel. Și matematica merg mână în mână atunci când le tratez pe ambele cu seriozitate, iar Sebastian își dă toată silința să le împace pe amândouă. Este elev în clasa a 11-a la Liceul Traian și anul 3 la secția chitară clasică a Școlii Populare de Arte. Aș pune în valoare talentul, Sebastian exersează sub îndrumarea unui specialist. Profesorul de chitară Camelia Popescu este cea care îi călăuzește pașii către o posibilă carieră de chitarist. Sebastian este un elev bun. Este elev în clasa 11-a la Colegiul Traian din Constanța. Este elev în anul 3 la Școala Populară de Arte, la cursul nostru de chitară clasică. Este unul din tinerele talente care promite și se cunoaște că progresează de la o oră la alta. Cel care i-a insuflat lui Sebastian pasiunea pentru chitară a fost chiar profesorul său de matematică. Acum își împarte timpul între cifre și muzică. Întâmplarea face că am avut un profesor de matematică care chiar cânta la chitară. Am luat meditație și l-am auzit cânta la chitară. Plăcea foarte mult, pe l-am luat ca pe un hobby. Este oarecare legătură între muzică și matematică. Chiar profesorul de matematică mi-a spus-o, pur și simplu, faptul că semitonuri și tonuri se adună exact ca la matematică. Vește-mi de luna de stele. Tot ce-ți plăcea până ieri, cu mâinile-n mâinile mele, cu noi și-n zecii de puteri. Ei, Gabriel, ia să vedem. Care a fost, să spun așa, contactul decisiv pe care tu l-ai luat cu muzica și de atunci ai spus, gata, eu vreau să mă fac cântăreț și vreau să cânt la chitară? Când mi-am văzut profesorul de chitară. Adică pe doamna profesoară? Nu, prima oară când am decis să mă apuc de chitară, profesorul, primul meu profesor, profesorul de matematică, Walter Ghicolescu, l-am văzut la un spectacol, era extraordinar, cânta superb și am decis să mă apuc de chitară și de muzică. Și cam cât timp dintr-o zi dedici tu pregătirii pentru acest instrument? În jur de 2 ore, cam așa, sincer. 2 ore. Și doamna profesoară, este suficient? Depinde, da, măcar o oră, două pe zi, măcar atât, dacă nu, bine, în instituție de specialitate se studiază și mai mult de atât, 3, 4, 5 ore, dar bine, mă refer la liceele și facultățile de muzică, e bine cât studiază și se vede progresul. Și dacă Gianni de mâine se apucă de cântat, părăsește concursul, nu mai vrea să fie coprezentator la Fiantenă și vine la dumneavoastră să-i dați niște lecții. Cât trebuie să-și aloce el din timp ca să se descurce așa într-o săptămână, două, trei, nu știu, să se vadă ceva? Să-mi cânte și mie o serenadă. E puțin o săptămână, două, trei, depinde și de numărul de ore Alexandra, pe săptămână. Eu trebuie să îmbătrânesc la pensie în școala de chitară și chitarist nu mă fac că n-am ureche muzicală. Da, și trebuie și acea pe dispoziție, acel talent. Dacă nu-ți place, îmbătrânești acolo. Fiecare evoluează în ritmul lui. Dar în schimb mi-a plăcut asocierea pe care a făcut-o Sebastian, matematica cu muzica, merg mână în mână. Da, așa este. Foarte frumos ai împachetat acolo. Da, într-adevăr.
sunt foarte mulți cântăreți, interpreți care se pricep foarte bine și la matematică. Și așa este, s-a dovedit că ar fi o legătură. Ca dovadă că eu în școală n-am fost bună la matematică și nu sunt bună nici la muzică. Da, este o anumită matematică a muzicii care se studiază în mod special în instituție de specialitate. Sunteți foarte aproape de Gabriel, îl sfătuiți, mergeți cu el la spectacole, la concerte? Da, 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 întotdeauna. La concursuri ai participat până acum? Da, au fost concursuri locale, am fost și la Casa de Cultură, la evenimente, care serbări. Ai obținut vreun rezultat? Da, a fost, spre exemplu, un concurs, elevii noștri au talent, spre exemplu, care a fost exact cu juriu, cu așa... Am luat locul întâi la acela. La Casa de Cultură, Remember 2012, dacă nu mă înșel, am luat locul 2 însă atunci, dar am avut concurență mare. A fost o experiență atunci, având în vedere că în juriu era chiar profesorul meu, unul din profesorii mei, Mihai Trestariu, și mai era cineva, dar... Și care crezi tu că este secretul longevității unui artist? Că până la urmă ești doar la început. Secret. Fiecare... Cu ce te-ai înarmat tu? Cu ce... Cum vrei tu să răzbești în această lume? Pentru că deja sunt foarte mulți tineri care au ales să facă... Nu prea. Nu e așa? Nu prea vin. Da, la chitară nu e chiar așa. E și mai greu de cântat. E și mai greu și este și chitara clasică, chitara folk. L-ați auzit de altfel, că abordează mai multe genuri și chitara este foarte complexă. Și instrumentul este scump? Nu. Bine, no. depinde. Pentru acum începători. Depinde, nu, Gabriel? Exact. Pentru începători, să zicem, 250 de lei, cam așa este. Hai, o investiție pentru un începător. Dar o chitară pentru un avansat, pentru un profesionist, poate ajunge și până la 1000 de euro. Deci doamna profesoară Camelia, ne da și nouă niște lecții dacă ne cumpărăm o chitară? Cu cea mai mare plăcere. Atunci hai să te ascultăm, Gabriel, timpul ne presează. Vă mulțumim tare mult pentru că ați trecut pe la noi. Mult succes în 2014, că ne vedem abia la anul de acum. Și hai să te ascultăm cântând. Am venit aici la voi, am venit aici la voi. Cum îi datina la noi, cum îi datina la noi. Sculați gaze, nu dormiți, vremea e să vă treziți. Sculați gaze, nu dormiți, vremea e să vă treziți. Casa să vă aranjați flori de măr, masa să vă încărcați flori de măr. Casa să vă aranjați flori de măr, masa să vă încărcați flori de măr. Că vă vin colindători, noaptea pe la cântători, și vă duc pe Dumnezeu să vă mântuie de rău. Din seara ajunului flor de măr, până-n prag Crăciunului flor de măr. Din seara ajunului flor de măr, până-n prag Crăciunului flor de măr. Și mai mult de om ura, numai dacă flor de măr, un cocos dacă ni s-a flor de măr. Și mai multe omura flor de măr, un ai cocos dacă ni s-a flor de măr. Și colinda nu-i mai multă, și colinda nu-i mai multă. Să trăiască cine ascultă, să trăiască cine ascultă. Și colinda-i atâta, și colinda-i atâta. Cine ascultă să trăia, cine ascultă să trăia.